Ce suntem, Gamer, asta este Mechanic Simulator 2015 demo. Am luat demo pentru că vreau să văd cum este. O să acceptăm, acesta este un telefon, o să acceptăm acum un job pe cel cu motorul. Aici este și mașina, o să ne uităm în HUD-ul ei ca să nu fie, da, deja o reginătură, ne mânca viața tutorialul, nu-i bai. Avem o reginătură fix acolo sub porcăria aia. Așa. O desfac acum. Băi, mai repede. Crezut că l-am desfăcut de tot. Ok, așa. Se vede distrugătura aceasta de pe mașina domnului sau doamnei. Cine știe a cui e mașina. Nu s-a aflat încă cine a făcut ruginea asta pe mașină, deci da. Se pare că domnul are copii acasă. A fi turnat apă pe țevi. Ok, acum o să schimbăm o porcărie. Sunt tot fel de piese la mașină. Da, deci monofieldul a fost bucata asta. Doar. În fine. Acum trebuie să cumpărăm monofieldul. Și... da. $50 nu e foarte scump. Nu avem bani foarte mulți momentan. Putem să facem un împrumut bancar, dar nu e nevoie. Dar nu o să ne apucăm să desfacem o mașină întreagă și după aia să o cumpărăm toate piesele și să asamblăm iară. Costă foarte mult. Dacă vă place jocul, să lăsați un like. Ca să știți să iau full version-ul la minim 50 de like-uri. Dacă se strâng 50 de like-uri, atunci următorul video va fi cu full version și voi face ce am făcut off camera. Da, videoclipul va fi postat imediat ce termin și de editat și așa la el. Se va partaja pe YouTube. Nu este foarte ușor să editezi un video, adică pentru cei ca și cei cu 100.000 de abonați sau așa, sau 1000, știu cum este, dar nu este foarte ușor deloc de editat, să atașezi un intro. Acum punem și noi $100 de la o doamnă care, sau un domn, cine știe, mai luăm un job cu niște roți. Așa, să reparăm roțile la o trotinetă. Toate mașinile astea, Rino Piccolo și așa, zici că au nume de mărci italienești. Da, avea la roți. Ok. Așa. Nu știu niciuna din ele care apăsăm. Așa, work management nu ne pasă. Punem pe red lifter pentru că e mai mult locuri de el. Așa. Videoclipul știu că este cam scurt, o să iasă scurt și la montaje și așa, pentru că da, se taie și așa, normal. Video cred că o să iasă de vreo 15 minute. Dar va trebui tăiat, unele părți așa. Nu o să se vadă deloc că am tăiat, pentru că am un program de pe care nu o să vă zic deloc cum se numește. Ok. Ne uităm la o chestie. Nu știu. Așa. Am avut un blocaj. Nu știu de ce.
pauza la Bandicam, dar acum merge. E ok. Și ne va trebui să cumpărăm chestii. Era ușor atunci când am jucat eu primul episod. Am făcut un episod înainte, dar nu mi-a mers să registrez cu vocea. Nu știu ce a avut Bandicam. Până am aflat că el nu are de-aia de voce. Dar mi-am dat seama că aș putea filma aș putea înregistra cu telefonul. Măcar am avut interes de a lua Bandicam decât să țin telefonul în mână și cu o mână să joc și pe mouse și pe taste. Așa că asamblăm chestii, are mai multe moduri. Are examinate mod, examinăm chestii. Are assemble mod, asamblăm chestii și disassemble mod, dezasamblăm. Așa, va trebui să pună uite, două am terminat deja. Să-i punem roțile. Pune rota, clipperul. Așa, bun. Pune rota, nu, este fel de upgrade-uri. Deci, poți să-ți upgradezi viteza la înșurubări și la deșurubări. Poți să-ți iei tabletă, presupun și știu. Poți să-ți iei tabletă. Da, acolo este. Trebuie să-i dăm rota jos. Așa, bun. Ok. Da, cum am zis, deșurubările se fac foarte greu. Și asta este un pic cam nașpa. Ar fi bine să nu trebuiască să faci tu upgrade, să deșurubezi chestii mai repede, ci să facă ei din propria inerție. Deci că jocul are o exprimare asupra chestiilor acestea. Și sunt toate detaliate în halul ăsta. Acum punem roata. Așa. Am înțeles că este și un test drive. După ce repar mașina, să te urci în ea și să te duci la o fabrică veche, că ai o pistă unde ai accelerație să o testezi. Și ce mai rămâne? Asta virajele, cârna, să o testez cârna, așa, și frâna, da, dacă nu cumva am spus-o. Așa, acum o să mergem să reparăm, adică să facem testul cu mașina. S-ar putea să-mi scadă frame-urile extraordinar de tare, pentru că este mai multă mișcare în joc, așa. Mașina are motorul fix ca o mașină de raliu, deci face fix ca o mașină de raliu. Se vede și cât lag și blocaj are, deci nu vă supărați pe mine, nu este din cauza încărcatorul meu. Adică mie așa mi s-a părut în filmare, când am jucat, că are foarte, foarte mult lag și că se blochează și așa. Mai este puțin, avem acum slam nou la test drive. Nu este foarte mare chestie să conduci în jocul ăsta. Am la Google ăsta jocuri, cine are telefonul pe română știe. 9000 de puncte la simulare de mașini și camioane și așa. Și la strategie 7000 de puncte, nu mai știu, în orice caz. Deci jocul ăsta e făcut ca și pentru mine. Oh shit, zidul bunica. Așa, avem acum suspensia, testele de suspensie, se văd acolo sus, în stânga, în colț, se văd testele care sunt trecute și care nu. Așa.
este